Salutări despre mine, sunt și suntem alături de Sleepy Bunny. Salută! Bună! Suntem la partea a doua de Build Battle. Numai că el o să mă bat să... Hai, că ești tu nou invitat, trage de sorți. Bine, sper să piși ceva bun. Televizor. Hai, cană. Bun. Hai să facem. Hai, 3, 2, 1, start. What? Păi ai zis o cană, n-ai zis ce fel de cană? Hai, mai fi să zic o cană. Aici avem zahărul. Nu arată deloc bine. Și asta e cană? Da, mai bine o făceam rotundă. La tine ce-i? Ce îi? Da. Sprite. Cine-mi place? Ce bei? Ce beau? Da. Radioactiv. Știi ce notă de mie? Hai să ne dăm note pe secret. Hai, vino. Aici vino. Tu pui pe partea mea, uite, aici pui. Bă, dar nu aici. Hai să se vede. Dar e bun așa. Da, perfect. E porque eu penso em quatro, aqui, né? Não vou não mandar. Tinha pra mais leve. Și cam atât. Am grabit. Și cam atât a fost videoclipul. La cea! A fost acest videoclip. Dacă vreți partea a doua, doar cu Sleepy Bunny, vreau să strângem câte like-uri. Un like. Un like? Atât de puțin? Un like, da. Da, atât de puțin. Mai vrei să construiești, nu? Da. În cauza că acest videoclip este aproape filmat, vă rog să apăsați butonul de like și de subscribe până atunci a fost aici. Să ne vedem la următorul episod.